Pentru șacal, un pui de focă este egal cu un prânz foarte substanțial, dar foca poate să se opună cu o rezistență chiar violentă. Pentru șacal, un pui de focă este egal cu un prânz foarte substanțial, dar foca poate să se opună cu o rezistență chiar violentă sau să reușească să se ascundă în apă, dacă va simți mirosul inamicului. Dar șacalul nu e atât de prost. El se bagă în nisipul umed pentru a scăpa de mirosul său natural. Ca urmare, poate să se apropie de victimă și să savureze fără probleme un pui de focă. Prădătorul a decis că prada lui va fi o astfel de pasăre uriașă precum barza. Apucând-o de gât, încearcă să o doboare la pământ. Îi vine greu, fiindcă pasărea e puternică și se opune. Dar șacalul a reușit până la urmă și a tărât rapid barza acolo, unde poate să-și potolească pofta în siguranță. Dar victima oricum continuă să-i se opună și chiar în așa poziție. Totuși, în cele din urmă, lupta se încheie în favoarea prădătorului. El va îndrăzni să atace și prada care pare prea elaborată pentru el. De exemplu, în aceste imagini, un șacal încearcă să vâneze un porc spinos. Prieteni, voi cum credeți? Cine din animale ar mai avea curajul sau tupeul să atace un porc spinos? Scrieți-ne în comentarii! Chiar și leul sau leopardul ar fi ezitat în așa situații, dar se pare că șacalul chiar are și succes. Prețul unei astfel de vânători sunt înțepăturile cu acele dureroase, care apoi rămân pe corpul și botul șacalului. În aceste imagini, doi șacali lucrează în pereche. Ei au pus ochii pe o gazelă. Una dintre tactici pe care se bazează vânătoarea lor este constituită din atacuri repetate unul după celălalt. El fără oboseală nu lasă victima în pace și face noi și noi încercări de a o captura. Da, capturarea gazelei ne arată că șacalii nu mănâncă doar animale moarte. Ei fac asta din când în când, din necesitate, la fel ca de exemplu lupii. Însuși, șacalul este un vânător foarte abil și curajos. Iar victima de data asta a devenit un flamingo. În ciuda aripilor uriașe, pasărea a eșuat să-și ia zborul. Șacalul o capturează fix la decolare. Când are de-a face cu păsările mari, șacalul încearcă să le apuce de aripi, astfel rănindu-le și privându-le de posibilitatea de a-și lua zborul. Gata, pe pământ, prădătorul repede va pune laba pe pasărea neputincioasă. Șacalii vânează aproape în orice loc și în orice timp al zilei. Ei văd perfect chiar și noaptea. Înainte de a ieși la vânătoare, aceste animale se strigă unele pe celelalte cu ajutorul unor urlete. Astfel pot să-și aleagă un partener pentru vânătoare în acea noapte. Vânătoarea colectivă îi face pe ei prădători destul de periculoși, soldați universali care au succes în condiții din cele mai diferite. Dar cine sunt acești șacali? Unii oameni de știință consideră că anume ei, nu lupii, sunt strămoșii câinilor domestici. Diverse mituri și basme i-au creat animalului o imagine proastă, ca și cum sunt niște creaturi lașe care pot trăi doar în umbra unui patron puternic, mulțumindu-l, și că se hrănesc doar cu animale moarte și resturi străine. Dar de fapt sunt niște prădători pricepuți, destul de curajoși, și toate poveștile despre ei sunt doar ficțiune și o uriașă exagerare. Șacalul comun are un nume frumos datorită culorii blanei sale. În latină, numele lui sună așa, Canis aureus, care se traduce ca câine de aur. Multe popoare onorau șacalei, de exemplu egiptenii antici. Astfel, acest animal a devenit prototipul zeului Anubis, conducătorul lumii moarte. În ciuda asociațiilor sumbre, viața unui șacal este interesantă și plină de legături sociale. Șacalii nu formează haite precum lupii, dar creează un cuplu de soți care sunt fideli unul celuilalt până la sfârșitul vieții. Între ei, șacalii susțin niște relații destul de prietenoase, dar familia acestor prădători controlează propriul teritoriu pe care îl marchează și vânează anume pe acolo. Unii dintre ei pleacă ca să își caute fericirea pe meleaguri noi. Când apare un cuplu nou, acesta își marchează teritoriul și produce urmași acolo. Șacalii chiar sunt prădători universali, ei pot dobândi hrană în orice condiții. Dacă trebuie să ia masa, va mânca o insectă, va prinde o broască sau chiar un șarpe otrăvitor. Dar când foamea e prea mare, poate digera fructe verde, dețuri și chiar ciuperci. Dieta lui vegetariană ajunge la 50% dintr-o sută. Lupul, de exemplu, e incapabil să digere fibrele vegetale. În caz că dă de perioade grele, șacalul poate supraviețui chiar și câteva zile fără apă. Iată așa prădător puternic și talentat este. Se găsește în multe părți ale lumii, de la Asia fierbinte până la Europa înzăpezită și oriunde își găsește o masă și o casă.
Prădătorii fac cercuri în jurul unei turme de antilope, căutând puii cărora pot să le facă față. Alături de jertfa aleasă s-a dovedit a fi mama ei. Aceasta, neînfricată, se repezește în luptă, protejându-și copilul. Dacă atacatorul era singur, el n-avea să scape cu viață. Dar tragedia stă în faptul că șacalii sunt câțiva la număr și cât mama încearcă să-l alunge pe unul, ceilalți deja s-au apropiat de pui. Puterea formidabilă a antilopei s-a dovedit a fi egală cu zero în fața unui atac colectiv. Dar în cazul dat a trebuit să facă ceva cardio. Unul dintre prădători a venit din față, iar celălalt o urmărește din spate, ca să nu-i dea voie să fugă. Gazela s-a dovedit a fi ca într-o capcană. Într-un moment, pare că se eliberează, dar doar pentru o secundă. Șacalii o capturează și din nou o pun la pământ. De îndată ce jertfa e la pământ, devine cina lor garantată. Bursucul de miere a prins o pradă ureașă și așteaptă cu nerăbdare să înceapă să mănânce din ea. Dar în acțiune intervine șacalul. Bursucul de miere, înțelegând ce urmează să se întâmple, se străduie să tărască șarpele într-o parte. El s-a străduit mult să învingă pitonul, investindu-și toată puterea și priceperea. Dar în ajutorul primului șacal vine al doilea. Acum lupta se duce între cei doi prădători pentru dreptul la șarpe. Bursucul începe să se înfurie din ce în ce mai tare, iar șacalul intensifică atacul. Interesant, cine va câștiga până la urmă? Bursucul pare că reușește să ducă cina în tufiș, dar nici șacalul nu se liniștește. Prieteni, voi pe cine pareați? Scrieți-ne în comentarii! În aceste filmări vedem o încăierare din cauza hranei, din cauza unui elefant uriaș care nici de cum nu putea fi ucis de un șacal. Pe aceste imagini vedem o luptă dintre șacalul de uscat versus șacalul aerian. Șacalii și acești vulturi au multe puncte comune. Adesea concurează desigur că din cauza prăzii, însă de obicei câștigă vulturii, care sunt mai mulți la număr. Șacalul singuratic sau chiar o pereche nu poate rezista în așa situație. Presiunea e atât de mare încât șacalul este nevoit să se împartă sau în general să cedeze prada. Vânatul celor cu pene necesită dexteritate sporită și reacție excelentă, dar ca să umple stomacul trebuie să prindă nu doar o singură pasăre, așa că trebuie să alerge ceva înainte de asta. Acest șacal cu spatele negru vânează păsările cu o dexteritate de invidiat. Pare că a capturat pasărea fără prea mult efort. A înșfăcat-o, a savurat-o și a mers mai departe. Prădătorul acționează încet, nu are unde să se grăbească. El înțelege că nu va rămâne flămând, căci prada nu va fugi nicăieri. Tactica șacalului e să fie în locul potrivit, la timpul potrivit. O pasăre a coborât să bea apă și a fost capturată. Nu are nevoie de ambuscade și urmăriri obositoare. Șacalul începe un duel cu o antilopă gnu și de la prima vedere forțele nu sunt egale. Antilopa matură puțin probabil că va ceda în fața unui așa prădător ca șacalul. Așa că aceasta își schimbă ținta și atacă un pui de antilopă, care se dovedește a fi la fel, prea mare. El și-a subestimat puterile și este forțat să cedeze, dar dacă pe alături ar fi vreun tovarăș, în doi ar fi prins antilopa garantat. Însă cu vițelul nou născut, șacalul poate să se lămurească și singur. Iar aici avem din nou un caz de furt. Tâlharii încearcă să fure prada de sub nasul hienei, care însă își poate să-i atace pe șacal. Dar ei nu au nicio frică atunci când se adună în perechi sau în grupuri întregi. Asta le ajută să obțină un avantaj. Alți rivali ai lor sunt corbii, acționează prin număr și pricepere plus prin tupeu, dar unul dintre cei mai puternici rivali este vulturul cu coada albă, cadalbul. Când o pasăre așa ureașă pretinde la pradă, șacalul trebuie să se retragă, dar uneori acestea nu e împotrivă să concureze cu cineva mult mai puternic și mare, de exemplu să vină pe teritoriul tigrilor. Aici șacalul găsește rămășițe din cina acestor regi a vânătorii, dar și tigrii, dacă prind un șacal, pot să-l sfâșie din trei mișcări. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii ce părere aveți voi despre șacali. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!